Da! Țigărușe! Câte am fumat din asta? Două țigări? Două țigări, da. Da, două țigări. Bă, băiatule, intru în magazin, mai eram cu o fată. Intru în magazin, de ce mai zic că eram cu o fată? Ca să vezi ce e. Așa, un story time, cum ar veni. Intru în magazin, direct, fumați? Da, fumez. Era o fată din aia, cum însă astea la țigări, că le vrei pe toate. O bunăcine din aia care era super frumoasă, super aranjată, care, da, vreau țigări, te vreau și pe tine, nebunatică mică. Te vreau acasă și pe tine, cu totul. Să mor dacă nu, că toate arată, bă, băiatul, le selectează, le ia. Și spune, da, fumez. Și spune, ce fumez? Ken Mod 6. Mi-am arătat țigările, că am pus că aveți la dumneavoastră, dar mă rog la cu dumneavoastră, nu mi-a plăcut, știi? Distanță. Când eu voiam. Deja m-a spart acolo. Bun. Aveți la dumneavoastră? Da, am. I-am scos pachetul de Ken Mod 6 și s-a uitat așa un pic, ah, hai să mănânc dacă putem înlocui. Și mi-a spus că am găsit ăsta. Camel Blue. Sau cum îi spune? Camel Compact Blue. Fă atent aici. Ia zi-mi. Este. E pe focusuri. Este. Camel Compact Blue. Care s-ar apropia de tărie de... Dacă e de 6 ăsta. S-ar apropia de tărie de Ken Mod 6. Da? Bun. Și altă dată am zis. Care-i deal-ul? Ce? Îmi vinzi un pachet de ăsta și dau banii pe el? Cu ce mă păcălești? Cu ce mă faci ca să-l cumpăr? Că dacă mă ia cu un pachetel de ăsta și îmi dă o brichetă, bagă-ți-o în cur. Nu vreau. Dar mi-a spus că mă dezbădeam un pachet. Perfect. Așa da. Vreau. Și acum să spun așa, este pachet care-i treaba. Bă, în primul și în primul rând, hai să spun așa cum arată. Uite-l cum arată. Arată bine al dracului să-l iei. Arată că au făcut ăștia cumva. Cred că au văzut că nu mai vând țigările. Toate au găoază, toate au aici bortă, au gaură aici. Stai că acum ți arăt. Toate au gaură aici. Stai. Prinde focus, prinde sula. Ia, stai un pic, mă. Ce pui pe? Lasă-mă, bă, lasă-mă cu focusul pe mine. Ia, stai un pic. Îl vezi? Are borta, are gaură asta aici, are... Cum a avut, cum au toate, da? Și... Îl vezi, da? Albastru. Asta e... Prinde focusul, prinde măciucile. Stai. Stai. Hai mă, frate. Înțelegi tu, bă, băiatele. Uite-l. Uite-l, da? Scrie pe el Camel, scrie pe el. Și cam așa arată în pachet. Arată bine al dracului să-l iei. A, uite-l. Am fumat două țigări. Îl am de aproape o săptămână. Și celălalt e sugilat. E sigilat ăsta la altul. Ăsta nici n-a umblat la el. Spune multe, înseamnă că îmi plac mult. Fa! Bă, băiatule, bă! Țigara arată bine. Îmi place. Miroase ca o țigară. Pachetul arată bine. Toate astea, da? Toate șmecheriile astea. Cu plastic în filtru. De asta că ăsta are plastic în filtru. Da? Asta nu e biodegradabil. Asta trebuie aruncat la plastic, cred că. Pe undeva. Nici nu știu pe unde poți să arunci pe asta. Da? Nu pe stradă. Sau pe câmp undeva. Bun. Sau pe geam ca băieții adevărați. La mașină ai deschis geamul. Pac, ai aruncat ca băieți adevărați. Da? Fără din astea. Fără bun angel din astea. Că trăim în secolul ăsta. Care trebuie să avem grijă, cât de cât. Băi! Bă, băiatule, bă, când am fumat o țigară, toată nu venea să cred cât de rea. Să mor dacă te mint cu ceva, că a doua țigară am fumat-o, fiți cu gândul, bă, chiar de rea, bă, chiar de rea. Pentru mine. Bă, e rea tău, tare. E ca și cum, când fumezi în ea, exact asta e senzația. Îmi ia ăla, știi ăla de știi ăla, jur. Știi ăla de curățat WC-ul, pieria aia. E ca și cum îmi bagă cineva pieria aia pe hojagă, așa, pe gât. Exact asta îmi face. Îmi bagă pielea aia pe gât și îmi zgârie gâtul. Să mor dacă nu fix asta e senzația, mă zgârie aici, bă, băiatule, bă, dacă... Păi nu știu ce pot să fac, dacă rămân fără țigări și nu mai am benzină în mașină și îmi crapă glanda și o trag. Trag din ea, trag. Dar așa
Mam, deci dacă să-i dau o notă, e sub 5 pentru mine. Nu pot să fumez, pur și simplu, nu pot fuma, nu-i pe gustul meu. Nu înseamnă că sunt nasoale ele, că poate ție îți plac. Poate tu spui că, bă, bulangiule, dar astea sunt țigări bune, nu știi, ești prost, cum îi spune mie, nu? Că eu sunt prost, așa. Nu înseamnă că nu sunt bune, nu sunt pe gustul meu deloc, pur și simplu, ți-am zis, ai luat peria de la WC-ul și mi-ai băgat-o mie, că am tras un fum, de așa îmi faci pe gât, tot așa îmi faci pe gât. Îmi bagă aia și îmi zgârie aici, hogeagul. Să moare dacă nu. Asta era feeling-ul. Ca a doua țigară, de asta am fumat-o. Ca să fiu sigur. Băi, chiar din nasoală, da. E chiar din nasoală. Cât era, mă? Cât era? Cât mi-a dat femeie? A, da, apropo. Era fata asta cu mine care mi-am dus și am luat două cafele. Pe aici, prin Iași. Și era, cum era magazinul ăla, și când am ieșit afară, până și fata asta a zis că era cu mine, a zis, bă, frumoasă fată. Bă, fate, când zice o femeie de altă femeie că e frumoasă, înseamnă că era. Bă, o vrei acasă, să mor dacă te mint cu ceva, o vrei acasă cu tine. Vrei să o iei cu tine acasă, că... Ah. Mare frumusețe, da! 23 de lei sau 22 de lei, am făcut deal, dar nu prea, pentru că nu le fumez. N-am ce face cu ele. Hai, ne auzim, pa!